Nimeni nu a fost rănit. Unitățile speciale de geniști continuă căutările, iar șoferii de autobuz din întreaga țară au fost instruiți să oprească și să verifice propriile vehicule pentru a localiza eventuale bombe suplimentare. Exploziile au avut loc în aceeași zi în care Hamas a predat trupurile neînsuflețite a 4 ostatici israelieni, iar premierul Benjamin Netanyahu a reacționat dur, avertizând că Israelul se va răzbuna și va distruge gruparea teroristă. Și discutăm în cele ce urmează cu Andrei Schwarz, analist de politică externă aflat în legătură directă cu noi. Bună ziua, mulțumesc pentru prezență. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Vedem acest atentat care are loc chiar în timpul predării ostaticilor din fâșia Gaza în Israel. De ce? De ce? Răspunsul simplu este că teroriștii islamiști nu își potolesc setea de a ucide niciun fel. Scopul lor este distrugerea singurului stat evreu, distrugerea tuturor evreilor, la fel precum și creștinii sunt în vizorul lor, după cum am văzut prin șirul de atentate din întreaga Europa, din întreaga lume. Da. Acum, ziua de ieri, ar trebui spus, a fost o zi îngrozitoare pentru Israel, probabil cea mai urâtă zi de după 7 octombrie. Acei bebeluși, cei 2 frățiori care au fost răpiți împreună cu mama și cu tatăl lor, după ce bunicii lor au fost uciși pe 7 octombrie, familia Bibas, s-a știut deja de câteva zile că vor fi înapoiați, uciși, doar rămășițele umane vor fi înapoiate, dar teroriștii palestinieni au reușit să facă ca lucrurile să fie mai îngrozitoare. Ieri au făcut un spectacol întreg acolo, în care au adunat copiii din Gaza, care au sărbătorit încă o dată uciderea familiei Bibas, și apoi acele coșciuge au dat chei care nu se potriveau și ulterior, în cursul nopții, s-a aflat că, de fapt, mama celor 2 copii nu a fost înapoiată, erau rămășițele umane ale altei persoane de sex feminin. Iar referitor la acel atentat care a eșuat din fericire, s-a aflat că au explodat la ora 9 seara în loc de 9 dimineața. A fost o greșeală a atentatorilor care a făcut ca acele bombe să explodeze ieri seară. Unele nu au explodat, urmau să explodeze în această dimineață, inclusiv la tramvaiul din Petah Tikva care duce spre Tel Aviv, la un water park pentru copii în alt oraș din centru de lângă Tel Aviv. Deci un șir de atentate care urma să zguduiască din nou Israelul și să distrugă viețile unor oameni. Și da, e important să oferim un pic de detalii și vă mulțumesc pentru invitație, pentru că pe marile agenții de presă internaționale au fost prezentate destul de sumar această situație oribilă și trunchiat așa nu avem cum să înțelegem ce se întâmplă la mii de kilometri distanță. Așa că apreciez că noi, cel puțin în România și în special la B1 TV, reușim să prezentăm Domnule Andrei Schwarz, detaliile. Da. Dar care este intenția? Pentru că vedem totuși că Hamas inițial spusese că ar fi în acord cu acest acord de pace. Nu este un acord de pace acesta. Ei încearcă să obțină o victorie de imagine și au reușit în bună măsură. Să nu uităm că ei
înapoiază trupurile acestor bebeluși, trupul lui Oded Lifshitz, de asemenea ieri, un bărbat de 87 de ani care a fost ucis în captivitate către palestinieni, un om care își dedicase viața, trăia într-un sat de acolo, de la granița cu Gaza, și își dedicase viața ajutorării copiilor palestinieni din Gaza, îi ducea la spitale israeliene pentru a primi tratament de înaltă calitate medicală. Ei obțin în schimb teroriști, la fel ca ei, care fuseseră prinși de către Israel după ce omorâseră alți israelieni. Sute mii de alți israelieni fuseseră uciși de cei care au fost eliberați din închisori acum, în schimbul celor puțini pe care i-am văzut că au fost eliberați în viață după chinuri groaznice și în schimbul trupurilor acestor bebeluși, acestor femei, acestor bătrâni. Asta este ceea ce obțin ei și ce obțin din partea străzii palestiniene. Obțin un capital de încredere suplimentar, obțin noi recruți, pentru că ei văd că terorismul merge, că își atinge scopurile. Și scopul lor este distrugerea din nou a statului Israel. Nu e vorba de pace, conform ideologiei lor islamiste, cuvântul și însemnătatea păcii nu apare în dicționar, e vorba de o încetare a focului până atunci când pot să atace ei din nou, când se simt mai puternici. Mulțumesc tare mult pentru această analiză, Andrei Șvarț, analiză de politică externă. Am ajuns la final de oră, însă ne revedem de la fix atunci când vedem ce spune Marcel Ciolacu despre demisia lui Klaus Iohannis. Tot de la fix ne uităm și la ce se întâmplă în Piața Victoriei, la protestul organizat de AUR, în timp ce George Simion este plecat din țară și vorbim, desigur, și despre atacurile recente ale SUA la adresa țării noastre. În doar câteva minute vă aștept aici.